Doamne, m-am topit și nu alta! Diana Matei, Taraful Cleante și Iannis! Haideți, veniți în coage! Salut, Iani! Hai să luăm și noi un loc! Ce faci? Să rămână! Cum spui, mami? Salut! Hai, o lasă pe mami să stea aici! Hai să le grupăm noi! Hai să stăm noi! Ramona pe aceleași! Păi să știi că noi atât tu m-a ajutat! Și poți să stau cu fiul pe scaun? Nu, da, eu te l-am făcut loc la toți! Nu, vino acolo! Hai, uite, ne-am aranjat foarte bine! Așa, perfect! Ce surpriză plăcută ne-ați făcut! Ce faci, domnule? Cine ești tu? Spune-ne la microfon! Ia un microfon! Vine cine ești tu, cum te cheamă? Spune la microfon, hai că ți-e spune. Și câți ani ai, Iannis? Trei. Ce cânti, mami, tu? Cu Vioara. Vai, cum vedeți să vă trec. Cu cine ai venit? Cu Taraful Cleante. Viitor violonist? Nu știm. Deocamdată avem toate instrumentele acasă. Mm-hmm. Sunt câteva care ne lipsesc, marimbafon, xilofon, chestii de genul ăsta. În rest avem un tamba, da. Ia un microfon. Da. N-avem? Avem. Unde este microfonul? Stai. Uite aici. S-a uitat în poze și a văzut ceva. Mami, dar tu nu i-ai dat pupic Dianei. Când o să pleci din platou, te rog să-i dai pupic. Că a zis că a venit la Diana. Vii la mine? Hai, vino la Diana, hai, că eu mă topesc după copii. Doamne! Și mi-e foarte lipicios, să știi. Asta e media de vârstă la este care are Diana în ultima vreme. Ce noi? Uite ce băia frumos. Eu tot încerc să-i mai prezint și domne, 30 de vârsta mea, să zicem. Asta poate pentru că, poate că la vârsta asta dragostea e sinceră, știi? Da, eu mulțumesc, Diana. E o explicație foarte, foarte bună. Ce faceți voi? Bine, facem. Muncim, repetăm. Uite, am început să luăm și pe el uneori, pentru că din ce în ce mai mult se pare că apreciază activitatea pe care o fac mami și tati și e cam greu să ne dezlipim și el să se dezlipească de noi. Am plecat și în concediu așa un piculeț, am înnotat, un pic că ne place, suntem răcușori și ne bălăcim. Dar peste tot cu el, nu? Adică nu-l lăsați niciodată. Se întâmplă să trebuiască să-l las, pentru că dacă am activitate în mai multe orașe și atunci trebuie să fim la foc automat, e destul de greu pentru el, știi cum e, la și scoate din mediul lui și ar fi destul de greu. Dar de cele mai multe ori luăm după noi, pe cât putem. Bravo! Voi împreună de 15 ani, nu? Cam au așa. Au trecut 15 ani. Astăzi am avut, da? Astăzi am vorbit numai despre povești din astea care țin de foarte, foarte multă vreme. La fel este și cazul vostru. Care e secretul? Că eu nu înțeleg cum rezistați voi în lumea asta. În 2018 toată lumea se desparte. Nu e un secret, ce să fie un secret? E o relație bazată pe respect, dragoste. Suntem tot timpul împreună și cred că... Cum e chestia asta? Și asta nu dăunează? Asta uneori poate să fie, da. Nu, e ok. Uneori poate fi una tu, uneori poate să fie exact opusul. Sunt mulți care zic, nu, mă, să nu munciți împreună, că după aia vă plictisiți. La noi a funcționat, poate la alții nu funcționează. Ține și de treaba asta. Exact. Nu există o rețetă a succesului, ne-am dorit foarte mult, cum să spun, să ne facem o viață împreună, cred că pur și simplu. Căsnicia oricum vine de la cazna, am spus-o de foarte multe ori, și vine la pachet cu multe lucruri. Și Iannis vrea să ne spună că vine o pauză, cred, asta vrei tu să ne spui, nu? Și că trebuie să-i dea pup Dianei în pauză. Și trebuie să-mi dai. Hai, spune, luăm o pauză. O pauză. Ne pupăm. Perfect, pauză. Și revenim la prietenii. Ce? Minunat! Domne? Mai avem 5 minute! Și vine weekend! Și n-am cântare, am sunt liber! Și ce faci? Nu știu, că asta e panica, nu știu ce să fac într-o zi liberă, știi? Puteți că... să ne spuneți voi ce faceți în weekend? A, de cântat, sigur. Când cântăm, când avem câte o zi liberă, nu prea știm ce să facem exact ca el. E ca și când, aoleu, la ce fa, m-a lovit? Bine, repede de Babilonia, că mai avem 40 repede. De secunde. Fii atent, s-a terminat publicitatea, așa a zis. O să spun despre Babilonia că prima piesă pe care am prezentat-o este a doua piesă din proiectul Babilonia, pe care noi l-am realizat, am început de ceva timp și abia acum se concretizează. Avem deja a patra piesă gata și o să o tot prezentăm la voi. Și o să revenim cu Seghimos aici în platou la voi, pentru că a fost super bine primită și abia aștepta Iannis. Este piesa preferată a lui Iannis. De ce cântă, mami? Seghimos! Atunci vă invităm la cântat! Seghimos! Intrăm și noi în weekend! Hai. Ne vedem luni de la 10, nu uitați! Iară, la prietenii de la noi! De la ora 10, pa, pa!